Aceasta ca o nu mă, hă! Alo! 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 Liniște! Alo! Alo! Tovarăș! Tovarăș! Așezați-vă liniștiți! Tovarăș! Tovarăș! Alo! Tovarăș! Așezați-vă liniștiți! Alo! Alo! Tovarăș, așezați-vă liniștiți! Alo! Tovarăș! Stați, tovarăș! Tovarăș! Stați-vă! Adunați-vă toți, tovarăș! Ce e făcut? Stați liniștiți! Liniște, n-auziți! Alo! Tovarăș! Mergeți lui acolo, Așezați-vă liniștiți la locurile voastre! Asta e o provocare. Alo! Alo! Așezați-vă liniștiți! Stați liniștiți! Cetățeni ai capitalei, Mergeți înapoi, tovarăș! Stați liniștiți! Stați liniștiți!
încă o dată doresc să subliniez că trebuie să demonstrăm cu toată puterea, forța și unitatea în apărarea independenței, integrității și suveranității României. Aceasta constituie una din problemele fundamentale ale întregii noastre națiuni. Înainte doresc să vă informez pe dumneavoastră de o importantă hotărâre adoptată în această zi de Comitetul Politic Executiv privind nivelul de trai al oamenilor muncii. Am hotărât în această dimineață ca începând de la 1 ianuarie să majorăm în cursul anului viitor retribuția minimă de la 2000 la 2200 lei. De această majorare importantă vor beneficia aproape 1.500.000 de oameni ai muncii.